dimineața, 19 ianuarie 2021. Planul de astăzi este următorul: cobor în Predeal, urc pe Valea Leucii, apoi pe Valea Iadului, apoi ajung în Șaua Baiului, iar de acolo merg către cabana Diham. De la Diham cobor la 7 izvoare în Glăjărie, apoi urc la Mălești. Aș dori să iau un interviu lui Remi Vlăduceanu, dar nu știu dacă este acolo și nu știu dacă o să dorească asta, dar vedem pe parcurs. Nu uitați să dați subscribe. Am pornit pe Valea Leucăi, sau Leucii, 19 ianuarie 2021. Vom ajunge la în Șaua Baiului, iar de acolo către Diham, apoi voi cobor către Glăjărie sau 7 izvoare. Traseul acesta de astăzi, Valea Iadului, Valea Leucăi, nu l-am parcurs niciodată. Astăzi e prima dată. Bună dimineața! Cu noi este armata. Da. Bună dimineața! Vânători de munte. Nu-i nimic. Zăpada e din ce în ce mai mare. Trecem pe lângă niște ruine, cred că ale unei foste cabane. Mi-am pus și snowshoeing-urile. E mai bine cu ele, mult mai bine. Deci e o zăpadă superbă, dar e din ce în ce mai mare. Trebuie să ajung în Șaua Baiului. Și mai sunt vreo 200 de metri diferență de nivel. De acolo e mult mai simplu. Aici este pantă. Merg cu rachetele, dar destul de greu, pentru că bățul pe care l-am de trekking, din cauza gerului, mi s-a blocat.
Am ajuns aproape de șaua Baiului. Să nu vă gândiți la munții Baiului. Aici șaua asta delimitează munții Fetifoiului, Azugăi și Predealului de Parcul Natural Bucegi. Deci aici este un fel de graniță naturală, șaua asta Baiului. 1352 de metri. Văd că sunt și militarii care fac aplicații pe aici. Militarii fac exerciții aici. Am ajuns la cabana Diham la 3 ore de la plecarea din Predeal, de fapt de la prima unitate militară, cea de jos. Este ora 13, 19 ianuarie 2021. Am ajuns la cabana Diham, 1320 de metri altitudine, Parcul Natural Bucegi. 3 ore am făcut de la prima unitate militară, cea de jos din Predeal, urcând pe Valea Leucăi și Valea Iadului. Îmi aduc aminte cu mare plăcere că aici am făcut unul din modulele de la Societatea Ghizilor în martie 2016, după cum îmi aduc aminte. Și am făcut și niște igluuri înspre Poiana Vucșoiului, da, frumoase amintiri. Cabana Diham. Iarna ne oferă un spectacol grandios. Parcă totul este dintr-o altă lume, o lume tăcută, misterioasă. Și vorba poetului, soarele rotund și palid se preumblă printre nori ca un vis de tinerețe printre anii trecători. Dacă am greșit cu ceva, ghinionul meu. Uitați cât de feric e acest culoar de brazi, parcă sunt niște pinguini uriași cu brațele albe, un alt pinguin pe nume Ciprian, alias Bob, mi-a spus unchiul, coboară agale și cu jale spre Predeal.
aproape că am terminat de urcat vârful Leuca Mică, 1448 de metri. Și ne îndreptăm ușor spre șaua Grecului. Magic White. Am ajuns în șaua Grecului, e 15:35, am făcut o oră 35 de la Dihan. O să iau pe culmea asta care se numește Clăbucetul Baiului, marcată cu bandă albastră și voi ieși la final tot la unitatea de vânători de munte. Cam asta. Nu am mai prins de vreo 2 ani, 3 cred, zăpadă așa mare pe munte. Abia merg pe aici. Și sunt la 1400 de metri. Clăbucetul Baiului ăsta. Fane. Nu cred că mai apuc trenul ăla de 5 din Predeal. 5 și 15 sau 13. Oho. E de mers în prostie pe zăpada asta. Și ninge într-una. Wow.